Bună seara, dragi telespectatori! Sunt Florentina Davidescu și astăzi avem o nouă ediție a emisiunii Puzzle-ul Vieții Educația. Eu mă aflu în incinta Colegiului Național Pedagogic Spiru Cuharet din Buzău și o să facem o activitate dedicată zilei de 5 octombrie, Ziua Mondială a Educației. Dragilor, astăzi, 5 octombrie, este o zi importantă pentru noi. Este Ziua Mondială a Educației. Ne aflăm astăzi aici să înțelegem importanța acestei zile. În 1994, UNESCO a declarat această zi, 5 octombrie, Ziua Internațională a Educației sau acum este ea numită Ziua Internațională a Profesorului. Această zi este importantă pentru noi toți, pentru că este prilejul prin care noi putem să aducem mulțumiri și recunoștință pentru toate cadrele didactice ce v-au îndrumat pașii de-a lungul anilor. Așadar, voi o să transmiteți în continuare gândurile voastre bune pentru toți profesorii pe care i-ați avut pe parcursul întregilor ani de studiu și la urmă o să facem o activitate împreună dedicată acestei zile să vedem ce anume este important pentru voi, ce valori și principii valoroase, importante v-ați însușit voi pe parcursul acestor ani și ne folosim, bineînțeles, de cuvântul educație, da? Pentru că astăzi este despre educație, avem un cuvânt cheie și anume educației în denumirea zilei de 5 octombrie. Așadar, vă rog ca fiecare dintre voi, cine dorește, să vină să scrie pe tablă o valoare sau un principiu important pentru voi. Haideți să vedem, la litera E, ce valoare și principiu vreți să împărtășiți voi cu noi? Ioana, te rog. Excelență. Excelență, bun, foarte bine. Te invit la tablă, să scrii pe tablă cuvântul respectiv. Foarte bine, bravo! Urmează litera B, Darius, te rog. Ce cuvânt ai găsit? Dărniciune. Bun, foarte bine, bravo, excelență! Următoarea literă este D. Darius, te rog, ce cuvânt ai găsit? Dărnicie. Dărnicie, bun, foarte bine. Perfect. Următoarea literă avem U. Darius, te rog, ce cuvânt ai găsit? Urare. Urare, bun, perfect. Bun, bravo! Mai departe, litera C. Mihail, te rog. Credință. Credință, bun, perfect. Bun. A, avem pe A, cine vine, Natalie? Ce cuvânt ai găsit? Ajutor. Ajutor, foarte bine. Mulțumesc. Mai departe, Ioana. Maria.
Perfect, entuziasm, da? Și ultima literă, haide să vedem, Beatriz. Cuvintele alese de către colegii voștri, dar vreau în continuare să îmi spuneți ce alte cuvinte ați găsit voi pentru literele corespunzătoare, da? Hai să vedem. La E, colega voastră ne-a spus despre excelență. Ce alt cuvânt ați găsit? Sebastian? Echilibru. Echilibru. Empatie. Efort. Egalitate. Bun. Dar... Educație, bun, este chiar cuvântul pe care îl folosim noi, da? Mai departe, la D. Dreptate. Dreptate. Atât. Bun. Următoarea literă, U. Umanitate. Bun. Unitate. Da, Patricia. Unitate. Unic. Unire. Unire. Perfect. Mai departe, avem A. Sebastian. Altruis. Bun. Artă. Artă. Adevăr. Adevăr. Perfect. La Ț. Țară. Țară. Mai departe. I. Integritate. Da. Ideal. Ideal. Inteligență. Perfect. Iubire. Iubire, cea mai importantă. Mai departe. E. Efort. Efort. Egalitate. Perfect. Bun, și ultima noastră literă, I. Am mai spus-o o dată, da? Alegeți cea mai importantă valoare pentru voi. Ironic. Ironic însă este un cuvânt negativ, da? Folosim valori și principii importante. Inteligență. Inteligență. Bun, bravo, ați reușit să rezolvați acest puzzle, da? Perfect, mulțumim! Thank you.
ce părinții și luăm pe rând o continuă educatorii, învățătorii și profesorii. Visul nostru prinde aripi când profesorii cred în noi și ne ajută să ajungem la un nivel potrivit, superior, să ne alegem profesii potrivite. Recunoștința tuturor celor care ne educă pentru viață, menținând vie scânteia curiozității, încrederii și speranței. Mulțumiri și laude în fiecare zi, cu respect, elevul Bejiliu Mihail. Eu pentru această zi simt atenție și bucurie de plină pentru profesori și cadre didactice. În această zi încerc să le onorez și să le ofer profesorilor respectul pe care îl merită pentru sutele de ore în care ne susțin, atât fizic cât și moral. Totodată, aș vrea să le mulțumesc cadrelor didactice și dirigentei pentru faptul că ne susțin pe cât posibil. Eu aș vrea să le acord cel puțin azi atenție și afecțiune tuturor, învățători, profesori, dirigenți. În final, dragi profesori, vă spun la mulți ani, cu drag și cu respect, elevul dumneavoastră, vă spun atât. Vă mulțumim că ați crezut mereu în noi, că ne transmiteți cunoștințe și ne ajutați să ne dezvoltăm. Vă mulțumim pentru răbdare, entuziasm și înțelepciune. Sub conducerea voastră am trecut prin toate dificultățile. Le-am depășit și am obținut rezultate foarte bune. Vă mulțumim sincer pentru căldură și, grija voastră. La mulți ani, dragi profesori! Dragi profesori, cu ocazia Zilei Educației, vreau să vă urez multă sănătate și să vă mulțumesc pentru tot ce m-ați învățat în acești ani. Iar, mai ales, doamnei mele diriginte, vreau să-i mulțumesc pentru munca depusă și pentru tot sprijinul acordat. La mulți ani! Eu urez profesorilor de Ziua Educației să fie fericiți, sănătoși și le mulțumesc mult pentru răbdarea pe care o au și cât de implicați sunt. Doamna mea dirigintă merită tot. Tot ce este mai bun. A avut răbdare cu noi și îi mulțumesc foarte mult pentru că este diriginta noastră. La mulți ani! Pentru mine, educația înseamnă colaborare, susținere și înțelegere din partea domnilor profesori pentru evoluția mea. Vă mulțumesc foarte frumos și la mulți ani! Dragi cadre didactice de Ziua Educației, vă dorim din suflet sănătate, fericire și împliniri. Pentru fiecare dintre noi, drumul vieții începe cu doamnele educatoare pe care le îndrăgim din prima zi, apoi cu doamnele învățătoare pe care le iubim și acum foarte mult și continuă profesorii dragi care ne îndrumă pașii zi de zi pe drumul cunoașterii. Dacă astăzi suntem atât de buni, este datorită dumneavoastră, doamnelor educatoare, doamnelor învățătoare și domnilor profesori. La mulți ani tuturor celor ce își dedică cea mai mare parte din timp copiilor. Doamnelor și domnilor profesori, vă mulțumesc pentru eforturile și implicarea dumneavoastră în transformarea mea din copil în adolescent și mai apoi într-un adult responsabil. Știu că nu sunt copilul perfect, mai și greșesc, dar cu bună voință și ajutorul dumneavoastră sper să le îndrept și să învăț din ele. Sfaturile și îndrumările dumneavoastră ghidează pașii către o viață frumoasă și onestă, așa cum oricine își dorește. Cuvintele nu sunt suficiente pentru a vă mulțumi pentru ceea ce faceți. Singura răsculată ar putea fi ca el să devină omul de care să fiți mândri că v-a fost el. La mulți ani, cu respect, fiera lui Sebastian. Dragi profesori, aceasta este ziua în care vă adresăm cele mai sincere urări de bine, de sănătate și de împlinire. Dumneavoastră, sunteți cei cu care fiecare dintre noi a început lecția vieții. Dacă suntem buni, e meritul dumneavoastră. La mulți ani de ziua profesorului, cu respect, Darius Năstase. La mulți ani, dragi profesori, aceasta este despre dumneavoastră. Prin urmare, vă aduc cuvinte de mulțumire pentru munca imensă, implicarea și dedicarea de care ați dat dovadă în educația noastră. Gândurile mele bune, mulțumirile și respectul meu se îndreaptă către dumneavoastră, cadrele didactice, care mă îndrumați și mă ajutați să cresc pentru a fi pregătit pentru viitor. La mulți ani, dragi profesori, vă aduc cuvinte de mulțumire pentru munca imensă și răbdarea pe care o depuneți
în educația noastră. Gândurile mele bune se îndreaptă spre dumneavoastră, profesorii care m-ați ajutat să cresc, să mă dezvolt și să îmi petrec acești ani frumoși în viața mea alături de dumneavoastră. Vă mulțumesc! La mulți ani! Lecțiile pe care mi le-ați predat s-au dovedit de a fi de mare ajutor în anii ce au urmat. Pentru acest lucru și pentru sprijinul acordat, vă port o recunoștință uriașă. Vă mulțumesc! La mulți ani! În primul rând, vreau să vă spun că sunt elevă de 12 ani care învață la Colegiul Național Spirul Haret. Vreau să mulțumesc cadrelor didactice pentru înțelegere și sprijin. Dar nu în ultimul rând, vreau să mulțumesc și doamnelor învățătoare și dirigintei pentru sprijin. La mulți ani! Vreau să încep cu simțele mulțumiri doamnei diriginte pentru tot efortul acordat și pentru tot sprijinul. Mulțumesc și cadrelor didactice pentru toată răbdarea. La mulți ani! Dragi profesori, vă mulțumim că ați crezut-o mereu, că ne transmiteți cunoștințe și ne-a ajutat să ne dezvoltăm. Vă mulțumim pentru răbdare, entuziasm și înțelepciune. La mulți ani! Educația este al doilea soare pe lângă cel pe care deja îl avem. De ziua educației aș transmite următorul mesaj. Mi-ar plăcea ca toți elevii, ca toți tinerii, să împărtășească valorile în care noi credem. Binele, frumosul, adevărul, credința, toleranța. La nivelul Colegiului Național Pedagogic, cu ocazia Zilei Educației, se fac foarte multe activități care vizează atât formarea și dobândirea de competențe în rândul tinerilor noștri, dar mai ales pregătirea lor pentru viață. Formarea unui drum domol lin pe care să-l parcurgă împreună cu toți cei din jur. Cu ocazia Zilei Educației, vreau să transmit un gând frumos tuturor actorilor implicați în actul educațional. La mulți ani, dragi gădascări, la mulți ani, stimați părinți, și un drum lin în formarea pentru viață, iubiții noștri elevi. Cu educație și prin educație vom reuși. La mulți ani! De ziua educației, consider că ar trebui să transmitem un gând către toți concetățenii, în sensul în care educația trebuie văzută nu ca un act administrativ, ci ca un proces care implică multă dragoste, atât față de copii, cât și față de profesie. A face educație înseamnă a te dărui pe deplin și a o face din vocație. A fi cadru didactic înseamnă a face un sacrificiu permanent pentru comunitate și deseori în detrimentul familiilor proprii. Un educator își dă sufletul pentru copiii comunității și deseori uită de copiii săi. Tocmai de aceea consider că dascălii noștri merită pe deplin o zi a educației și aș vrea să transmit la mulți ani, dragi colegi, de această zi deosebită pentru noi. Ce înseamnă a educa? A educa înseamnă a pregăti pentru viață, a forma, a te implica, a gestiona situații, a pune suflet în tot ceea ce faci. Înseamnă a transmite lumina științei de carte tuturor elevilor tăi. Educația este un al doilea soare pe lângă cel pe care deja îl avem. Educația înseamnă să fii mereu în slujba școlii. Pentru noi, profesorii de la Colegiul Național Pedagogic Spirul Haret, educația înseamnă să formăm dascălii de mâine. De aceea pledăm pentru o educație de calitate, în acord cu nevoile lumii în care trăim. La mulți ani, stimați colegi, la mulți ani părinți și la mulți ani elevilor noștri. Vă mulțumesc! De ziua educației, cred că este nevoie să reamintim tuturor
faptul că educația dezvoltă cunoaștere, imaginația, oferă libertatea de a fi, de a gândi, invită la conștientizarea importanței dezvoltării individuale, la conștientizare, la cunoaștere, spiritualitate și moralitate. De aceea, în această zi specială, doresc să transmit un gând bun tuturor celor care lucrează în educație. Scopul este nobil, dar și munca fiecăruia este pe măsură. Așa că, dragi colegi, de ziua educației la mulți ani, stimați părinți și dragi elevi, suntem împreună, lucrăm împreună și numai așa vom putea schimba lumea împreună. Mulțumesc! Ziua educației pentru noi, cei care suntem oamenii școlii, este o zi de mare bucurie. Iar pentru noi, oamenii acestei școli, este o zi de bucurie imensă, deoarece ne aflăm într-un templu al educației buzoiene. De asemenea, suntem oamenii care formăm oameni ce se vor implica în educația viitorilor tineri. Este o bucurie să ne exprimăm gândurile și să fim alături de toți colegii noștri, cadre didactice și nu numai, deoarece educație înseamnă nu doar educația din școală, ci să fim alături de părinți, de colegi din alte instituții care contribuie la educația copiilor noștri. Educația, spunea un mare filozof, cine stăpânește educația, stăpânește lumea. Aș dori ca noi, cei care formăm oameni stăpâni pe educație, să formăm o lume mai bună, mai frumoasă, în care să ne fie drag să trăim.